begin to worship, haideți să ne conduceți în închinare. E o nouă zi, soarele răsare, e timp să cânt spre slava ta. Orice-ar veni, ce în față mi-ar apare, eu vreau să cânt și seara laude. Cântă suflet al meu pentru Dumnezeu cel binecuvântat. A lui nume e sfânt, cânt acum cum nu ai mai cântat. Încet Tu ești, Doamne, la mândrie, în dragoste ești bogat și bun. Găsesc că am 10.000 de motive ca să te laud și tuturor să spun. Cântă suflet al meu pentru Dumnezeu cel binecuvântat. A lui nume e sfânt, cânt acum cum nu ai mai cântat. Iar când sfârșitul îmi va fi aproape, puterile când îmi vor slăbi, al meu suflet va cânta continuu. 10.000 de ani și-n veșnicii, cântă suflet al meu pentru Dumnezeu cel binecuvântat. A lui nume e sfânt, cânt acum cum nu ai mai cântat. Cântă suflet, cântă suflet al meu pentru Dumnezeu cel binecuvântat. A lui nume e sfânt, cânt acum cum nu ai mai cântat. Cântă suflet, cântă suflet al meu pentru Dumnezeu cel binecuvântat.
Tu. Ești așa de minunat numai Tu. Ești mereu neschimbat, Tu ești Cel ce pe mare a umblat, Tu ești Cel ce din morți a înviat, numai Tu. Ești așa de minunat, numai Tu. Ești mereu neschimbat. Nimeni nu-i ca Tine, Iisus. Nimeni nu-i ca Tine, Iisus. Numele Tău e înălțat și orice națiune se va pleca. Întreg universul va declara acum și în veci gloria Ta. Numele Tău e înălțat și orice națiune se va pleca. Întreg universul va declara acum și în veci gloria Ta. Gloria Ta. Tu ești Cel ce existi în veșnicii, Tu ești Cel ce în veci va domni, numai Tu. Ești așa de minunat, numai Tu. Ești mereu neschimbat. Nimeni nu-i ca Tine, Iisus. Nimeni nu-i ca Tine, Iisus. Numele Tău e înălțat și orice națiune se va pleca. Întreg universul va declara acum și în veci gloria Ta. Numele Tău e înălțat și orice națiune se va pleca. Întreg universul va declara acum și în veci gloria Ta. Numele Tău e înălțat și orice națiune se va pleca. Întreg universul va declara acum și în veci gloria Ta. Numele Tău e înălțat și orice națiune se va pleca. Întreg universul va declara acum și în veci gloria Ta. Right now you are standing beside some of the best spiritual leaders in the entire nation. Chiar acum stați lângă unul dintre cei mai extraordinari lideri dintr-o națiune. I want you to take a moment and turn to somebody beside you and I want you to Din pray națiunea a prayer of noastră. blessing over them. Aș vrea ca să te rogi, se referă la națiunea română. Aș vrea ca să te rogi pentru cei din jurul tău Make a spiritual deposit. și depozitează ceva spiritual în Duhul lor. So find somebody and pray. Găsește pe cineva pentru care să te rogi.
many had good discussions at your table? Did you enjoy the discussion? Câți dintre voi ați avut discuții încurajatoare la mesele voastre? Yeah. 3 of you enjoyed the discussions. Trei dintre voi, super! Did you enjoy the Chiar discussions? v-ați simțit ok? Awesome. Discuții, super! Hey, go ahead and grab a seat. Haideți să ocupăm locurile. And I don't know if you realize today that Pastor Dick Iverson has at least one book here in Romanian. Nu știu dacă realizați, dar pastorul Dick are cel puțin o carte aici în limba română. But if you haven't gotten a copy, you should get a copy. Dacă nu ați luat o copie, vă încurajăm să o luați. There's not many opportunities that you have to be with an author and have him sign his book. Nu sunt multe oportunități când să fii cu autorul care și el poate să semneze cartea. So if you didn't get a copy, you should get a copy today. Eu vă încurajez ca să vă luați o copie. So not to take any more of his time, but let's just give a warm welcome today. Haideți să-l primim cu căldură pe pastorul Dick Iverson. It's great to be here today. Mă bucur mult să fiu și cu voi și astăzi. Ce un duh frumos este în această cameră. We're all looking to the Lord for answers and he's giving us answers. Cu toții ne uităm la Dumnezeu pentru răspunsuri și el ne dă răspunsuri. And I thank God for the leadership that's here. Și îi mulțumesc Dumnezeu pentru liderii care sunteți aici. Pastor Don. Îi mulțumesc mult pentru Don. Pastor Dennis. Și pastorul Dennis. Pastor Ted. Și pastorul Ted. And many more of you. Și mulți dintre voi. I thank God for being here today. Îi mulțumesc Dumnezeu că sunt cu voi astăzi aici. There's a scripture that I love over in 2 Chronicles. It's chapter 16 verse 9. 2 Cronici 16:9, îmi place un verset mult de aici. Tells me the Lord is right here right now. Și spune în acest verset că Dumnezeu este aici acum. And it says the eyes of the Lord are running to and fro throughout the whole earth. Și aici spune că ochii Domnului caută pe întreg pământul. Right here in Romania. Aici în România. Looking to show himself strong. Căutând să-i întărească pe ei. On behalf of those whose hearts are loyal to him. Și mai ales celor a căror inimă este întreagă a lui. You may think you just showed up here. Poate te gândești că nu m-am apărut eu aici. God brought you here. Dar Dumnezeu te-a dus aici. Because he wants to talk to us. Fiindcă El vrea să ne vorbească. He wants to challenge us in our ministry. El vrea să ne provoace în lucrarea noastră. And everyone have a calling upon you. Și fiecare dintre noi avem o chemare asupra noastră. He's going to do something good this year. Și El va face ceva bun în anul acesta. I believe this is going to be a wonderful year. Eu cred că va fi un an extraordinar. For Romania. Pentru România. For USA. Pentru Statele Unite. For Germany. Pentru Germania. For all over the world. Și întreaga lume. I remember reading the story once. Țin minte, am citit odată o povestire. A man was calling his friend on the phone. Un om și-a sunat prietenul. And on the other end of the phone, this man got a whisper. Și la cealalt capăt al liniei, omul a auzit doar un șoptit. It was a little boy. Și era un băiețel. He says, "Can I talk to your father?" Și eu spus, aș putea să vorbesc cu tatăl tău? No, he's busy. Nu, e ocupat. Well, can I talk to your mother? Ok, dar poți să vorbesc cu mama ta? No, she's busy Nu, too. și ea e ocupată. Well, who else is there? Dar cine mai e acasă? The fire department, they're here. Pompierii. Și ei sunt aici. The police are here. Și poliția e aici. Son, what's going on? Fiule, in dar your ce se întâmplă? Everybody is looking for me. Toți mă caută pe mine. How many know God's looking for you? Câți de voi știți că Dumnezeu vă caută pe voi? You can't hide. Nu te poți ascunde. He's going to find you. El te va găsi. Now, I want to share something that's relatively new to me. Vreau ca să vă împărtășesc ceva ce îi într-un mod relativ îi nou pentru I mine. want to talk to you about the power of compassion. Vreau să vorbesc cu voi despre puterea compasiunii. Do you know that the Bible says compassion is the motivation for power? Știți voi că în Biblie spune că compasiunea este o motivație pentru putere? And I'm going to prove that in the Bible.
Și voi dovedi asta prin Biblie. God wants to show His strength to you, Dumnezeu vrea să-și arate puterea ție and He does it when we're compassionate. și o face când noi suntem plini de compasiune. I never thought of that until recently, Nu m-am gândit la asta decât recent, but God wants to show His power to you dar Dumnezeu vrea să-și arate puterea ție through your compassion. prin compasiunea ta. There's a story I once read. Am citit odată o povestire. Two men were walking in the mountains, Doi oameni mergeau prin munți and a snowstorm came. și a venit o furtună. I don't know if you have snow here or not. Eu nu știu dacă aveți aici, yeah, we do. You have a lot of snow. Avem multă zăpadă. And they were walking through the mountains when this vicious snowstorm hit. Mergeau prin munți când a venit o furtună de nea foarte puternică. It was freezing cold. Era groaznic de frig, They could hardly see. abia puteau să mai vadă câțiva metri în fața And lor they had a long ways to go. și aveau încă mult drum de parcurs. And as they were walking through this blizzard, Și în timp ce mergeau prin acest viscol, they came upon a man who had fallen in the snow, au întâlnit un om care căzuse în zăpadă and he was freezing to death. și el îngheța. One man said, "We got to keep going or we'll fall in the snow." Unul dintre bărbați a spus, noi trebuie să continuăm, că altfel cădem și noi ca el. The other man said, "No, we've got to help him." Celălalt a spus, nu, trebuie să-l ajutăm. "No, we can't help him, Nu-l putem ajuta. or we'll freeze to death here in the snow." O să înghețăm și noi ca el. So one of the men went on ahead. Așa că unul dintre bărbați a mers înainte. One stopped and picked him up, Unul s-a oprit și l-a ridicat, put him over his l-a shoulder, pus peste umăr and began to walk with this man over his și a shoulder. început să umble având acest om pe spatele lui. And he fought his way towards where he wanted to go. Și s-a luptat ca să ajungă în direcția unde a vrut să ajungă. When he was about a mile away from his destination, Când era la 1 kilometru și ceva de destinația lui, he saw the first man falling in the snow, freezing to death. l-a văzut pe primul om cum a căzut, ăla care a plecat, a căzut în zăpadă. He was still alive. Era deja în viață, The other man was freezing to death. el încă era în viață, celălalt om murise. The Bible says in Matthew 5:7, Dumnezeu spune în Matei 5:7, "Blessed are the merciful, binecuvântați sunt cei miloși, for they shall obtain mercy." că cei vor primi milă. The more you show mercy, Cu cât arăți tu mai multă the milă, more miracles will come your way. cu atât mai multe minuni va veni în direcția ta. Now, we don't do this to get mercy. Nu facem asta ca să primim milă, We show mercy because we're merciful. arătăm milă fiindcă noi suntem miloși. Psalms 111 verse 4 Psalmul 111, versetul 4, says, "The Lord is full of compassion." spune că Domnul e plin de compasiune. Psalms 25:10, Psalmul 25:10, "All the paths of the Lord are mercy and truth." toată puterea Domnului este milă și adevăr. Let me give you the exact meaning of the word compassion. Haideți să vă dau adevărata însemnătate a cuvântului You compasiune. might write this down Ar fi bine ca să scrieți, because we're talking about the key of the supernatural. fiindcă vorbim despre cheia supranaturalului. The word compassion means to pity. Cuvântul compasiune e să ai milă, It means to be full of eager yearning, e să ai o tânjeală profundă, a desire to help somebody that's hurting. o dorință de a ajuta pe cineva care are o problemă. It means to show mercy. Înseamnă să arăți milă. Now God gives us opportunities Dumnezeu ne dă oportunități every day to show mercy. să arătăm această milă. The Bible says the poor you'll have with you always. Biblia spune clar că pe săraci o să aveți tot timpul. You can't pillow your head tonight Nu poți să mergi pe pernă în seara asta without having opportunities to show compassion. fără să ai oportunități astăzi de a arăta compasiune. Compassion is not somebody that necessarily deserves it, Compasiune nu este pentru cineva care chiar merită, but it's somebody you can help
that they can't help themselves. Dar e cineva pe care tu îl poți ajuta, care nu se poate ajuta pe el însuși. I want to talk to you about mercy, Vreau să vă vorbesc vouă despre milă, about love, despre dragoste, about compassion. despre compasiune. There are three components, Există 3 componente and they all have to be working. și toate trebuie să funcționeze. You have the object, Ai obiectul, you also have the emotions, ai emoțiile and you have the will. și ai voința. Now let me just walk through those quickly. Aș vrea ca să trec printre toate 3. You can't show compassion Nu poți să arăți unless compasiune there's an object, dacă nu ai un obiect, o there's an persoană. emotion, Trebuie să fie o and emoție there's a will. și o voință implicată. Now, there are three kinds of love. Există 3 tipuri de dragoste. The first kind of love is called filial. Primul tip de dragoste e fileo. That means I love my mother. Asta înseamnă iubesc pe mama mea, I love my brother. iubesc pe fratele meu. It starts with the object. Începe cu obiectul. I love my aunt, my uncle. Iubesc pe mătușa mea, unchiul meu. That's called filial. Asta se numește fileo. We have a city in America Avem un oraș în America called Philadelphia, numită Philadelphia. which means it's the city of brotherly love. E un oraș al dragostei frățești. We all have that opportunity Cu toți avem această oportunitate to love our father and our mother, să ne iubim pe tatăl nostru, pe mama noastră and that starts with the object. și începe cu obiectul, It motivates the emotion, motivează emoțiile and the will becomes a factor. și voința apoi este implicată alături de celelalte So două. that's one kind of love. Asta e un tip de dragoste. There's another kind of love. Mai este un alt tip de dragoste, It's called eros. dragostea eros. And we hear that every so often in our walk. Și auzim despre ea deseori. Oh, they turn me on. Oh, mă aprind. They're beautiful. Sunt frumoși. I'm emotionally involved. Sunt emoțional implicat. We all got married through this kind of love. Cu toți ne-am căsătorit datorită acestei dragoste, eros. I want her so bad. O vreau așa de tare. And so eros is moved by the emotions. Erosul e mișcat de către emoție. Every one of us have experienced this kind of love. Și cu toți am experimentat acest tip de dragoste. But there's another kind of love. Dar mai este un alt tip de It's a dragoste. God kind of love. Este o dragoste dumnezeiască. And it's called agape. Și anume dragostea agape. Now you may not pronounce it that way, Poate nu spuneți la fel. but when the Bible says God so loved the world, Când Biblia spune Dumnezeu, pe așa de mult a iubit Dumnezeu lumea, he didn't say filio. n-a spus fileo, That's in the object. asta e un obiect. We didn't look good to God. Nu am arătat bine pentru He Dumnezeu. didn't get excited when he said, look at these people. Nu a devenit entuziasmat când a zis, oh, ce oameni But frumoși. it says, while we were yet sinners, Și a spus că timp Christ eram noi died încă for us. păcătoși, Hristos a murit pentru noi. he didn't use the word filio, N-a folosit cuvântul fileo and he didn't use the word eros. sau eros. The Lord didn't get excited over you and I. Domnul nu s-a entuziasmat despre noi, mine și tine. When he looked down from heaven, Când El s-a uitat din cer la pământ, he didn't get goosebumps. nu a primit piele de găină. He didn't get excited. Nu a devenit entuziasmat. But when he looked down and saw you and me, Dar când s-a uitat la mine și la tine, he used the word agape. a folosit cuvântul agape. For God so agaped the world. Fiindcă așa de mult a agape lumea, Now, agape starts with the will. agape începe cu voința, It doesn't start by seeing an object. nu începe prin a vedea un obiect, It doesn't start by emotion, nu începe cu emoții, but it starts with the will. ci începe cu voința. God willed to love you and I. Dumnezeu a decis să te And- iubească pe tine și pe And he mine. sent his son Și l-a trimis pe Fiul Său. because he fell in love with us because of his will. Fiindcă s-a îndrăgostit de noi datorită voinței Lui. He agaped you and I. Te agape pe tine și pe mine. When we got saved, Când am fost mântuiți, God loved us Dumnezeu ne-a iubit
And he sent his son, și l-a trimis pe Fiul lui an act of his will, ca și act al voinței to lui save you and I. să te salveze pe tine și pe mine. Now, I had an interesting incident happen in my church. În biserica mea a avut un incident interesant care s-a We have întâmplat. quite a large church, Avem o biserică mare, so I have had 12 pastors, am avut 12 păstori alături de mine. and we divided our city into 12 sections. Și am împărțit orașul nostru în 12 secțiuni. And every pastor had a section of the city, Și fiecare păstor avea o secțiune a orașului. and they were on full-time staff, Și ei erau plătiți pe deplin, erau angajați ai and they bisericii helped me pastor the large church. și m-au ajutat să păstoresc această biserică mare. One day I had a knock on the door at noontime, Odată am avut pe ușa mea, a bătut cineva la ușă. and I went and opened my office door, Și am deschis ușa biroului meu and there stood a wretched man. și acolo a stat un om în zdrențe. He had a beard, Avea barbă, his hair was messed up, părul era în toate părțile, he had bloodshot eyes, ochii lui erau toți roșii and he was drunk. și era beat. And he stood there in my doorway, Și stătea acolo la intrarea ușii mele. and he said, I need to talk to a pastor. Am nevoie să vorbesc cu un păstor. I need somebody to talk to. Am nevoie de cineva să vorbesc. Now, when I looked at him, Și când m-am uitat la el, I had no emotion. n-am avut nicio emoție. The object was ugly, Obiectul era urât and I didn't want to spend 2 hours with și him. n-aveam chef să petrec 2 ore cu el. So I looked down the hallway of my office, Și acum am uitat pe culoarul de birouri de lângă biroul meu, see which one of the pastors was available. dacă era unul din ceilalți 12 păstori disponibil să-l ia pe el și să se ocupe de el. I had a real nice clean office. Biroul meu era foarte curat, I had new furniture, aveam chiar ceva mobilă nouă, and a nice rug on the floor. aveam și un covor frumos. This guy had beer all over him. Tipul ăsta era plin de bere peste tot. He had urine all over him. Era urinat de asemenea. He was a mess. Era în dezastru. He's standing in my doorway, Și stă în fața ușii mele and he's staggering drunk. și se clătina, era beat. I need to talk to a pastor. Am nevoie să vezi un păstor. But there was no pastors around. Nu mai era niciunul din ceilalți 12 disponibil. They were all out to lunch. Toți au mers să mănânce prânzul. I looked at him, M-am uitat la el and I decided I'm going to help him if I can. și m-am gândit, hai să-l ajut dacă pot. And I said, I'm a pastor. Și spus, oh, eu sunt păstor, I'll talk to you. hai că vorbesc eu cu tine. Now, I didn't want to. Dar chiar nu vroiam. He was ugly. Arăta He groaznic. was dirty. Era murdar. He was smelly. Mirosea groaznic. I'm going to bring him into my nice office. O să-l aduc în biroul meu frumos, nou-nouț. He's going to sit on my new sofa. O să stea pe canapeaua mea nouă. He's going to mess my office O up. să-mi distrugă tot biroul. But something said, Dar ceva mi-a zis, help this man. ajută-l pe omul ăsta. So I invited him in. L-am invitat. Now you got to remember, he looked like a mess. Din nou, arăta groaznic. And he staggered into my office, Și s-a clătinat, a ajuns în biroul meu, and he flopped down on my brand new sofa. a căzut pe canapeaua mea nou-nouță. And he had vomit all over him. Avea vomă peste tot And he was a drunk. și era beat. And I said, what's your problem? Și am spus, care e problema ta? And he says, I lost my wife and my family. Mi-am pierdut soția și familia And he began to pour out his heart to me. și a început să-și toarne inima în mie. Now, the more I looked at him, the more I was repelled against him. Cu cât mă uitam la el, cu atât era mai respingător față de el. I didn't want to help him. Nici nu vreau să-l ajut. But something happened inside of me. Dar ceva s-a întâmplat în interiorul meu And I said, I think I can help you, și sir. am spus, știi ce, hai că cred că te pot ajuta. Jesus loves you. Iisus te iubește And Jesus died for you. și Iisus a murit pentru And tine. I began to share the salvation Și am message. început să-i dau mesajul salvării. It took a long time A durat mult to get him out of his drunken stupor. să iasă afară din starea de ebrietate And I remember an hour or so later, și o oră sau ceva mai târziu, tears starting to run down his eyes. lacrimile au început să curgă pe obrajii lui. He said, I would like to meet this Jesus. Și a of spus, yours." aș vrea să-l întâlnesc și eu pe acest Iisus al tău. And I said, well, okay, let's pray. Și am spus, hai să ne rugăm.
We both got on our knees Toți ne-am pus pe genunchi and knelt on by that sofa. și am lângă acea canapea nouă And he began to pray the sinner's prayer. și a început să se roage rugăciunea salvării. Lord, save me. Doamne, salvează-mă! He was drooling all over my couch. Și efectiv îi curgeau balele peste tot, Snot was running out his nose. din nas îi curgeau mucii. He was a mess. Era într-o stare We groaznică. prayed the sinner's prayer. Dar ne-am rugat acea rugăciune. And he said, I thank you, Jesus, Și a spus, îți mulțumesc, Iisus, for saving my soul, că îmi salvezi sufletul. coming into my life. Vino în viața mea. And you know, something happened Și știi ceva s-a întâmplat? when we were through praying. Când am terminat rugăciunea, I stood up. am stat sus, He didn't look so bad. n-arăta chiar așa rău. Something had happened to me. Ceva s-a întâmplat în mine. I saw a man now as a brother. L-am văzut acum pe el ca și un frate. And I threw my arms around him. Și mi-am îmbrățișat And I said, welcome to the family și am of spus, God. bine ai venit în Împărăția lui Dumnezeu. And he's weeping and Și el crying. plânge He got totally saved that și day. a fost mântuit cu adevărat în acea zi. Came into our A church. început să vină la biserică la noi, God restored his marriage. Dumnezeu a restaurat căsătoria lui His children și received their father. copiii lui l-au primit din nou ca He și was a tată. born again Christian. A fost un creștin născut din nou. Now, I asked you what happened. Vă întreb ce s-a întâmplat. The filio wasn't there. Filio nu a fost acolo, The eros wasn't there. Eros clar că nu a fost, But agape love dar dragostea agape, that takes a hold of your will care îți captivează și voința and makes you love people. și te face să iubești pe oameni. Now, I said I want to talk to you for a few minutes Am spus că vreau să vorbesc cu voi pentru câteva minute about the power of compassion. despre puterea compasiunii. Now, I'm going to prove this in the Bible, O să dovedesc asta în Biblie, that everywhere there's compassion, că oriunde există compasiune, you will see there's miracles. vei vedea că există minuni. If you want miracles to happen in your life, Dacă vrei în viața ta să se întâmple minuni, you need to pray that God will give you compassion. trebuie să te rogi ca Dumnezeu să-ți dea compasiune. Not more filio, Nu mai mult fileo, not more eros, nu mai mult eros, but that he'll give you agape love ci să te umple cu dragoste agape, that'll take a hold of your will. care să-ți captureze voința. And when you see the man lying in the snow, Și când vezi acel om că stă în zăpadă, you can't go on, nu poți să mergi mai departe, but you've got to help him. ci trebuie să te oprești și să-l ajuți. They say the reason the one man that helped him out of the snow Se spune că motivul pentru care acel om care l-a ajutat pe celălalt care a căzut, when he put him over his shoulder, când l-a pus peste umărul lui, caused his heart to beat faster. asta i-a cauzat ca inima să bată mai tare, His whole body was warmed up. tot trupul lui era încălzit datorită And greutății the și mercy efortului that he showed și mila care a arătat-o saved his life. i-a salvat de fapt A viața. miracle took place. O minune a avut loc. The other man died in the snow. Celălalt om a murit în zăpadă. So God is saying to you and I here in Așa că Romania, Dumnezeu îți spune ție și mie aici în România, if you want to win this community, dacă vreți să câștigați această comunitate, you're not going to win it through filio. nu o să o câștigați cu fileo, You're not going to win it through your emotions. nu prin emoțiile voastre, You're going to win it through an act of the will. ci o veți câștiga prin un act al voinței. Now, why do we witness to people? De ce mărturisim altora despre ce a făcut Dumnezeu în viața We as noastră? leaders, we want to grow our churches. Noi ca și lideri vrem să ne creștem bisericile. That's the wrong reason. Nu, asta e motivul greșit. If you just want to grow your churches, Dacă vrei doar, motivația ta este doar să crești that is biserica ta, not agape love. asta nu-i dragostea agape. That's what I can get out of it. E ce pot eu să câștig din toată faza asta. When you agape somebody, Când îl agape pe cineva, you're not asking for something in return. nu-i cer ceva în schimb. You want to give what you have away. Vrei să dai ce ai tu de la alții. Now let me read some scriptures. Și haideți să citim câteva versete. What was Christ's motive for evangelism? Care a fost motivul lui Dumnezeu pentru evangelizare?
Now, everywhere you read these words, Peste tot citești aceste versete, you can write them down. Matthew 14:14. Matei 14:14, When Jesus saw the multitude, când Iisus a văzut multitudinile, he was moved with compassion, a fost mișcat cu compasiune and he healed their sick. și i-a vindecat pe cei bolnavi. Now, everywhere you see Jesus moved towards somebody, Oriunde îl vezi pe Iisus că a fost mișcat de cineva, o it condiție a unei always persoane, includes those words. întotdeauna include acele cuvinte. Now, notice Mark 1:40. Marcu 1:40. A leper came to him, Un lepros a venit la el, knelt down before him, a îngenunchiat înaintea lui said to Jesus, și a spus la "You Iisus, can make me clean." poți să mă faci curat. And Jesus received him with compassion, Și Iisus l-a primit cu compasiune. stretched out his hand Și-a întins mâna and touched him, și l-a atins. and he said, "I am willing, be clean." Da, voiesc, fii vindecat. Jesus was moved with compassion. Iisus a fost mișcat cu compasiune. Now, I said compassion is the motivation for supernatural. Am spus că compasiunea este o motivație pentru supranatural. Matthew 15:32. Matei 15:32. Jesus called his disciples to himself, Iisus i-a chemat pe ucenicii lui la el însuși and he says, "I have compassion on the multitude, și a spus, am compasiune pe multitudini, for they've been with me 3 days, fiindcă ei au fost cu mine 3 zile and they've had nothing to eat." și n-au avut nimic de mâncat. And there we see Jesus multiplying the food. Și apoi vedem pe Iisus că multiplică mâncarea. Miracle took place, O minune a avut loc and the thousands of people were fed și miile de oameni au fost hrănite, because he had compassion on him. fiindcă au avut compasiune pe el. Now, this is the motivation behind Jesus. Aceasta este motivația pentru Isus, în spatele lui Isus. Jesus wasn't just showing his power. Isus nu și-a arătat puterea. Sometimes when I read the scriptures, Câteodată când citesc versetele, I think Jesus is showing that he's God cred că parcă Isus se arată că El e Dumnezeu by the miracles he does. prin minunile pe care le face. But that was not his motivation. Dar nu asta a fost motivația lui. Jesus' motivation Motivația lui Isus was compassion. a fost compasiune. Matthew 20, verse 31. Matei 20, versetul 31 Here până la are 34. blind men, Aici un om, and they're orb, crying out to him, și el strigă către el: "Oh Lord, have mercy on me." Doamne, ai milă de mine. And he asked him what they wanted. Și au întrebat: ok, ce vrei de la mine? We may see again. Ca să vedem și noi din nou. And the Bible says that Jesus had compassion on them. Și Biblia spune că Isus a avut compasiune. He touched their eyes and they were healed. Le-a atins Received ochii și their au fost vindecați. sight. Everything Jesus did Tot ce a făcut Isus was not based on who he was, nu a fost bazat pe cine este El, Dumnezeu și puterea Lui, but it was based on his compassion. ci pe compasiunea Lui. And that's the challenge of all of us Și today. asta e provocarea tuturor de aici. When we go back to our churches, Când mergem înapoi la bisericile noastre, we need to go back with compassion. trebuie să mergem înapoi plini de compasiune. You want to see the supernatural? Vrei să vezi supranaturalul? It's an act of your will. E un act al voinței tale. When your emotions aren't working, Când emoțiile tale nu funcționează, when the object doesn't look când good, obiectul nu arată bine, you can still give agape love. poți să dai în continuare agape love. Listen to Luke 7:13. Luca 7:13. A woman came whose child had died. O femeie a venit a cărui copil a murit. She was weeping. Plângea. And Jesus said to her, Iisus i-a zis: "Don't weep." nu plânge. And then he went and the Bible said had compassion on her and her son. Apoi a mers și a avut compasiune față de ea și față de And a fiul miracle lui. took place. Și o minune a avut loc. And he raised up the son. Și l-a înviat din morți pe fiul ei. And he began to speak Și a început să vorbească. because he had compassion on her Fiindcă a avut compasiune față and de ea compassion on the son. și compasiune față de fiu. Mark 5 verse 1. Marcu 4, versetul 1. This is a serious problem. E o problemă serioasă. Here comes a man down from the side of the mountain, Un om care a venit din munți. and he's demon possessed. E posedat demonic. They'd tried to tame him. A încercat să-l îmblânzească. They chained him up at times. I-au pus lanțuri uneori. He'd break
chains. El rupea lanțurile. He was naked and he cut himself with rocks. Era gol-golut și se tăia cu pietre. Now you can imagine, here comes this demon-possessed man. Imaginați-vă, vine un om posedat demonic And I'm sure the disciples want to get back in the boat și cred că ucenicii, hai să mergem repede în barcă, vine ăsta. because this is a crazy man. Ăsta e un om nebun. And he came running down the mountain El a fugit până la ei and he came asking Jesus for help. și cerea ajutorul lui Isus. And Jesus cast the demons out. Și Isus a dat demonii afară. And they went into the herd of swine. Și au mers în acea de porci. And Jesus said to him, Și Isus i-a spus, go home and tell your friends mergi acasă, spune-le prietenilor tăi, what great compassion I've had on ce you. mare compasiune am asupra ta. He healed him with compassion. L-a vindecat cu compasiune. So my challenge to you today Așa că provocarea mea pentru is tine to astăzi begin to pray. este să începi să te rogi, Pray for that word. roagă-te pentru acel cuvânt. I need more compassion. Am nevoie de mai multă compasiune. I wanted to get rid of the drunk at the door, Am vrut ca să îl dau deoparte pe acel bețiv de la ușa mea. but I need to pray, Lord, give me more love for the drunk. Dar at the ar door. trebui să mă rog, Doamne, dă mai multă dragoste pentru acel bețiv. It was compassion that brought that person to Christ. A fost compasiunea care l-a adus pe acel om la Hristos. And over again, Și din nou văd în Scripturi, Jesus was moved with compassion. Isus era mișcat cu compasiune. It says that over and over again. Spune că din nou și din nou. Do we believe what Jesus said? Noi credem ce a spus Isus. He was moved with compassion. Era mișcat cu compasiune. I wouldn't doubt it right now Nu m-aș îndoi that you know somebody that needs compassion. că tu știi pe cineva care are nevoie de You compasiune. need to go and talk to them. Trebuie să mergi să vorbești cu el. You need to go pray for them. Trebuie să te rogi pentru el. You need to maybe share some finances. Poate trebuie să-i dai niște bani. God wants to show His compassion Dumnezeu vrea să-și arate compasiunea to everybody around you. tuturor celor din jurul tău. You can imagine if we were all like little Jesus, Imaginați-vă dacă toți am fi ca niște Isus. because that's what we are. Fiindcă asta We suntem. are the body of Noi Jesus. suntem trupul lui Isus. We go with the same compassion. Mergem cu aceeași compasiune ca așa lui We Isus. go and touch people that Mergem și are hurting. atingem oameni care sunt răniți. He wants to do miracles through us. El vrea să facă minuni prin noi. In our country right now, many miracles are taking place. În țara noastră, chiar acum, multe minuni au loc. Because people are believing that I am able to pray for the sick. Fiindcă oamenii cred că și eu sunt capabil să mă rog pentru bolnavi. And miracles are taking Și place minuni au loc peste tot. clear across our În nation, toate colțurile țării. even around the world. Chiar și în întreaga lume. Well, God wants to do the same thing in Romania. Dumnezeu vrea să facă la fel și în România. I heard that this is the next move of God. Eu am auzit că aici va fi următoarea mișcare a lui Dumnezeu. God wants to move in Romania. Dumnezeu vrea să facă lucrări mari în România. And miracles are going to take Și place. minuni vor avea loc. But He's not going to send angels. Dar nu va trimite îngeri din He's cer, going to use you and I. te va folosi pe tine și pe He's tine. going to put a compassion in us Și va pune o compasiune în to noi care for people that are hurting. să avem grijă de oameni răniți. God loves people. Dumnezeu iubește oameni. He made us after His image. Ne-a făcut după chipul și asemănarea Lui. He caused us to have a relationship with the Father Și ne-a cauzat să avem o relație cu Tatăl. and be able to be used of God. Și să putem fi folosiți de Dumnezeu. But we have to have compassion. Dar trebuie să avem compasiune. What's a soul worth? Care este cuvântul? Let me give you an example. Cât valorează cuvântul? Cât valorează un suflet? Now, this is not a lot of money, Aici nu sunt mulți bani. but let's say it's a lot of money. Hai să zicem că sunt mulți bani. And this is a typical Christian. Aici este un creștin normal. You're born again, Te naști din nou, you're cleansed, ești curățat, you're ready for heaven, ești gata să mergi în cer, you're clean, ești curat and Jesus loves you and și I. Isus te iubește pe tine și pe mine. But in our lifetime, Dar în viața noastră there was a day that Satan came a venit Satan and he took advantage of us și și-a bătut joc de noi and he stepped on us și a călcat peste noi and he crushed us. și ne-a zdrobit. Now, you mind picking that up? All right. This is the way most people look now. Cam așa arată majoritatea oamenilor. They don't look good. Arată bine.
They're dirty. îs murdari, They've been wrinkled. au fost îmboțiți, They've been crushed by the devil. au fost zdrobiți de către Satan. But let me ask you this. Haideți să vă întreb ceva. Does this still have value? Mai are valoare? Does this really have value? Chiar are valoare? How do I know it's got value? Cum știu că are valoare? Because if I throw it on the floor Dacă o arunc pe podea and the pastors can't get it, și păstorii nu pot să ajungă la ea, but the next person up here that gets it has this. dar următoarea persoană care va ajunge la ea, în afară de păstori, I wanna poate să see aibă. if you put value on Vreau să văd dacă chiar puneți valoare pe asta. because this represents a soul. Fiindcă asta reprezintă un suflet. It might be $2,000. Poate că e $2000. Is there value to the soul? Există o valoare a acelui suflet. Okay, here Ok. it goes. Haideți, aici vine. Are you ready? Sunteți gata? All right, here it goes. Aici vine. Oh! That's a good example. Ăsta e un exemplu foarte bun. Now, that is a soul that's been hurt. Acela a fost un suflet care a fost rănit And you have the ability to help clean it up through Jesus. și tu ai avut abilitatea, șansa ca să-l ajuți să fie curățat prin Isus Hristos. Jesus brought us here, Isus l-a adus aici, not just to teach us about culture, nu ne-a adus aici ca să ne învețe despre cultură, but to give us a will ci să ne dea o to voință help those that are caught in culture ca să-i ajutăm pe cei care sunt prinși în cultură and to put our arms around și să le them, punem brațele în jurul lor. bring them into our office, Și să-i aducem înapoi în biroul nostru, kneel down and pray with them, să punem genunchi și să ne rugăm cu ei, even though they smell, chiar dacă miros, even though they mess your room up, chiar dacă îți fac mizerie în cameră, they have the same value as a clean bill. ei au aceeași valoare ca și o bancnotă curată. And that's what the Bible says about everybody. Și asta spune Biblia despre You oricine. can't put a value on a soul. Nu poți să pui o valoare pe un suflet. One soul Un suflet is worth the whole world valorează întreaga lume. because we're created in His image. Fiindcă suntem creați după chip și asemănarea Lui, But Satan would like to destroy Satan ar vrea everybody. ca să distrugă pe oricine. But God brought you into His Dar kingdom Dumnezeu te-a adus în împărăția Lui so you could go out and save those ca tu people să mergi și să salvezi acei through oameni. Jesus Christ Prin our Isus Lord. Hristos, Domnul nostru. I want to pray for you as we close. Aș vrea ca să mă rog pentru voi în timp ce încheiem. God wants to use us. Dumnezeu vrea să ne folosească. And I pray this simple message Și mă rog ca acest mesaj simplu will cause you to trust Him. să te cauzeze să ai încredere în El. Supernatural things Lucruri supranaturale are going to come through your life. vor veni în viața ta. Even right now, Chiar și acum. He's going to put burdens on your heart Va pune pe inima ta mai multe dorințe, that you will want to go help people că vei dori ca să mergi și să ajuți pe oameni. because that's the sign of true Christianity. Fiindcă aceasta este semnul unui creștinism autentic. Everybody has the same value in Toți God's avem sight. aceeași valoare în ochii lui Dumnezeu. And He wants to restore people Și El vrea ca să restaureze oamenii and bring them to Christ. și să-i aducă la Hristos. He loves you Te iubește and He's give His life for you. și a dat viața pentru tine. And can we take that life now and show compassion? Hai să luăm viața aceea și să o arătăm compasiune. The Lord is going to lay somebody on you right now. Dumnezeu chiar acum va pune pe cineva în inima ta He's going to give you a test, și îți va da un test, like He gave me a test. cum a testat și pe mine. I thank God I didn't push that man away, Mă bucur că nu l-am împins pe acel bețiv, that I brought that drunk into my că office, l-am adus în biroul meu and I prayed with și him, m-am rugat pentru el. and I talked to him about Jesus. Și am vorbit cu el despre Isus. God wants to use everybody in this place Dumnezeu vrea să folosească pe toți cei and prezenți everybody in your church. și pe toți din bisericile voastre. But He's going to start with us as leaders. Dar va începe cu noi ca și lideri. Lord, I pray today Doamne, mă rog astăzi that the Holy Spirit ca will Duhul come Sfânt să vină, and that you will quicken us. ca Tu să ne atingi. We won't be the same after today. Nu vom mai fi la fel
după astăzi. But we met with you at this conference. Fiindcă ne-am întâlnit cu tine la această And you conferință. changed us. Ne-ai schimbat And you put in us a compassion și ai pus în noi o to compasiune. help people around us. Să ajutăm pe oamenii din jurul nostru. Lord, as we leave this place, În timp ce plecăm din acest loc, I pray that we will go and show that compassion. mă rog ca tu să ne ajuți să mergem și să arătăm această We'll compasiune. have a desire like you had, Să avem o dorință cum ai avut-o tu. not to walk away from people, Nu să plecăm de la oameni, but to walk towards them, ci să mergem spre ei. to embrace them in our arms Să îi îmbrățișăm în mâinile noastre and show them Jesus. și să le arătăm pe Isus. Lord, touch every person here. Atinge de fiecare persoană. May this conference change our lives. Lasă ca această conferință să schimbe viețile noastre And may we see the value in the souls around us. și să vedem valoare în sufletele din jurul We nostru. thank you right now, Lord, Îți mulțumim acum, Doamne, that you're touching us. că ne atingi, You're changing ne us, schimbi, taking away the hardness luând orice întăritură a inimii and bringing compassion și into our aducând, spirit. umplând Duhul nostru cu compasiune. Would you stand to your feet, Haideți să ne please? ridicăm cu toți în picioare. Everybody stand. Let's lift our hands to the Lord. Hai să ne ridicăm mâinile spre Domnul. And I want you to pray now. Și aș vrea tu să te rogi acum. And say, Lord, give me Să compassion. spui, Doamne, dăm compasiune. Lord, right now we lift our hands. Doamne, ridicăm mâinile. Change us, Lord. Schimbă-ne, Doamne. We need your help. Avem nevoie de ajutorul We Tău. need your Holy Spirit. Avem nevoie de Duhul Tău ce Sfânt. We need your Spirit to lead us Doamne, avem nevoie de Duhul Tău să ne conducă, and give us compassion ca for să the ne dea hurting. compasiune pentru cei răniți. Change our lives, Schimbă-ne Lord. viețile, Doamne. Take us out of the natural Du-ne din natural and show spiritual things și arată-ne lucruri spirituale, that we might serve you, Lord. să te slujim. Lord, receive us now Primește-ne acum, as people of compassion. ca și oameni ai compasiunii. The same compassion you had, Aceeași compasiune care Tu ai avut-o. we want to have too, Lord. Vrem și noi să o avem. Thank you for it. Îți mulțumim, Doamne. Now let's worship Him. Haideți să ne închinăm Come acum on, Lui. open your heart and Deschide, mind to the Lord. laudă-L pe El, închine-te We Lui. love you, Mulțumește-i. Lord. We bless your name, Jesus. We worship you, Lord. Glory and honor belongeth to you, Lord. Blessed be the name of the Lord. Worthy is the Lamb. Thank you, Jesus. We bless the name of the Lord. Thank you, Jesus, for compassion. Thank you, Lord, you change us, that we're alive in you, in Jesus' name. Glory to God. For the word of the Lord would come to you today. Domnul vrea să vă spună astăzi. I will make a door, Voi face o ușă and that door will open. și acea ușă se va deschide You will walk through it, și veți umbla prin ea, for I will give you a heart că îți voi da inimii tale and a desire o dorință to touch people you have not touched before. să atingi oameni care nu i-ai atins până I will acum. do a miracle. Voi face o minune. Believe me this day, saith the Credeți-mă Lord, acum, spune Domnul, that I'm going to change your situation. că voi schimba situația ta. It's not business as the same, Nu va fi afaceri ca de obicei, but you are going to be instruments ci vei fi instrumente, veți fi in my instrumente hand în mâinile mele, to touch people around you. să atingeți oamenii în jurul vostru. I'm going to send a harvest. Voi trimite recolta. It's not going to come by just preaching. Nu va veni doar prin predicare, It's going to come by your compassion. ci va veni și prin compasiunea voastră. Just as I sent Jesus, Așa cum l-am trimis pe Isus, so send I you eu voi trimit pe voi with compassion cu compasiune, to touch people. să atingeți oameni. This very day, saith În the ziua Lord, asta, spune Domnul, I am going to open opportunities. voi deschide oportunități, I'm going to change situations. voi schimba situații And you're going to see the miracle power of Jesus. și veți vedea puterea miraculoasă a lui Isus. For I have commissioned you this day. Că v-am trimis, You came to a conference, mandatat și ați venit la această conferință, not just for information, nu doar pentru informație, but for empowerment. ci pentru împuternicire. This day I give you power Și astăzi vă dau putere to do the works of Jesus să faceți lucrările lui Isus, wherever you go, oriunde mergeți, in the name of Jesus. în numele lui Isus. And everybody said amen. Și toată lumea spune amin. Come on, lift your hands one more time. Ridicați-vă mâinile și închinați-vă lui. Mulțumiți-lui pentru ce va vorbi.
Continuăm să ne închinăm We lui. bless your name, God. Ne închinăm ție, Doamne. Our Glorie, hearts to you. vrednic ești tu de noi. We bless your name. Toată gloria, Doamne, e a ta. Let your compassion fill our hearts, Lord. O compasiune se umple inimile noastre. Let your mercy consume us, God. Închinarea ta, Doamne, să ne consume. Let your agape love come, Lord. Să vină dragostea agapea ta. Fill our hearts, God. Umple-ne inimile, Who Doamne. you are. Cu cine ești tu? O kolama sando so. We like to give opportunity Vrem să dăm oportunitate just to receive ministry today. să primiți rugăciune We like astăzi. to lay hands upon you Vrem să punem mâinile peste voi, and pray that you'd be an instruments in your region ca voi și să ne rugăm ca voi să fiți instrumente în regiunea voastră, to bring transformation. să aduceți transformare. And we just heard a real practical way Și am auzit de o cale practică that we would actually receive the love of God, prin care să primim dragostea lui the Dumnezeu, compassion of God să primim compasiunea lui that Dumnezeu, moves our will care să ne miște voințele, to reach beyond ourselves să mergem dincolo de noi înșine and to touch the broken și să atingem pe cei frânți and the bruised. și cei loviți. That our churches would be instruments of compassion. Ca bisericile noastre să fie instrumente de compasiune. Because every time it says that Christ was moved with compassion, Fiindcă de fiecare dată când spune că Dumnezeu a fost mișcat cu compasiune, miracles followed. minuni au urmat. We all want miracles, Și toți vrem minuni. but we have to be moved with His heart. Dar noi trebuie să fim mișcați și avem aceeași inimă, bătaia inimii, ca lui. we'd like to pray for that, Am vrea să ne rugăm pentru asta and that this whole idea of challenging culture și această idee de a provoca cultura and incarnating truth and grace și să încarnăm adevărul și harul, would be how the world would see our churches, așa să vadă lumea bisericile noastre, filled with grace and truth. pline de har, pline de adevăr. So we'd all like to pray for you. I mean, Vrem să ne rugăm? the conference is ending, but we want to Conferința se impart. sfârșește, dar am vrea ca să impartăm. Like Paul says, I pray that when I come to you, Pavel spunea că mă rog atunci când vin la voi that I may impart a spiritual gift, să vă pot împărtăși un dar duhovnicesc, that we might both be built up in the faith. ca amândoi să fim zidiți în credință. So we're going to pray that God will impart something fresh to your heart. Așa că ne rugăm ca Dumnezeu să imparteze ceva proaspăt în inimile voastre, Really empower you to do what He's called you to să do. vă împuternicească să faceți tot ce v-a chemat să faceți. There's a dream Este poate un and vis, a destiny un destin in everyone's heart today. în fiecare inimă de aici. We want to be workers together for your joy. Și vrem ca să lucrăm împreună să vedem bucuria deplinită a acelui vis. So as we lay hands upon you today, Așa că în timp ce punem mâinile peste voi we're astăzi, going to trust the Holy Spirit o să ne încredem în Duhul Sfânt, to speak prophetically, să vorbească profetic, to give encouragement, să primească încurajare, to strengthen you să vă încurajeze for whatever you're going to face. pentru tot ce veți realiza. You'll return to your location Vă veți întoarce înapoi la bisericile voastre, full of compassion, plin de compasiune, full of grace and truth, plin de har și adevăr, and full of courage plin de curaj to move forward să mergeți înainte in what God's called you to în be ce v-a and do. chemat Dumnezeu să faceți. So please don't wait. Come on, we're Nu gonna așteptați, pray. haideți în față.